o să vă las numele jocului în descriere. Eu sunt prietenul lui Adi 3K, normal că glumesc, sunt tot Adi 3K, doar că sunt cu altă pisică, că acum mă numesc Adi 3K+, adică mai sunt încă două pisici care sunt de ale mele, adică și cu ele filmez. Și astăzi ne jucăm un nou joc. Și hai să nu mai trecem cu vorba și să ne jucăm. Bun, deci acum luăm sabia și le dăm la ăștia în cap. Le dăm în cap. Le dăm în cap. Dăm așa, start. Iar acum luăm extintorul și le dăm cu putere. Am pus un pic pauză la video ca să trec mai departe la 3. Iar acum le dăm și la ăștia. Bă, așa, mai întâi le dăm cu picioarele ca să fie ceva mai fain. Iar acum o să le dăm cu extintorul. Muriți! Zombie împuțiți! Am făcut și eu o rimă. Le dau ușor. Bun. Acum că i-am omorât, o să trecem la următoarea dată. Dăm start din nou la 4. Iar acum ne batem din nou cu monștri ăștia urâți, care put urâbil. Sunt morți de 60 de ani. Le dăm cu extintorul de foc, cu suflătorul de foc, cu putere. Oleo, le dăm și cu shotgun-ul, ce armă o fi asta, dar numai să moară. Iar acum mai dăm și 5 la 5 start. Pregătiți? Mai întâi încărcăm arma și foc. Start. Bun, acum vine ăștia, se duce câinele și le dă. Bineînțeles că și zombie au câini, că de ce nu? Le dăm cu putere. Bă, le mai dau și cu extintorul ca să fac ceva mai dramatic, așa de fel. Mai dramatic să fie cu extintorul, că se vede lumina aia minunată și ne însărează. Bun. Bă, da. E zombie. Uite, hai că le dau cu picioarele. Nu, eu mi-iau sabia Star Wars, le dau, sunt Chichichan de vaslui. Așa, dă-le. Aoleu, ăsta e ăla frumos și nu știu dacă pot să-l fac. Deci trebuie să iau extintorul și îi dau. 3, 2, 1 și... Mori. Na. Bun, și-am terminat, cu succes. Bun. Acum aici am banii și alea mele. Perfect, totul frumos. Iar aici să ne luăm câteva chestii. Uite, îmi iau capcana asta, așa de fel. Sau ce să mai iau. Îmi iau și asta și îi dăm play. Nu. Am crezut că e de la de costumație, la care l-am luat. Aici sunt animalele, aici sară, așa. Și aici am lingură magică. Iar aici îi dăm start. Ziua 25. Bun. Începem. Bun, i-a băgat. Acum îi dăm start să vină zombie să-i bat. Și cam acesta a fost episodul de azi. Dacă mai vreți, facem mai multe episoade. La revedere! Pa!